acest vlog nu are absolut nicio legătură cu tema canalului, dar în urma vizionării lui sunt absolut convins 100% că un 80% din cei care vor vedea vor avea cu siguranță această problemă odată în viață și o să-și aduc aminte de ce le-am spus eu și de ce sfat le-am dat eu și îmi vor mulțumi într-o bună zi. Sau nu mie, probabil în gândul lor, în mintea lor, atunci o să pomenească de mine, că nu știu când o să pățiți ceea ce am pățit eu. Nu doresc la nimeni, nici celui mai bun prieten nu doresc acest lucru, dar inevitabil o să vi se întâmple. Vă salut și bine v-am găsit la un nou vlog. Fraților, nu știu dacă se poate observa, dar ia uitați. M-au tăiat transpirațiile din cauza a ceea ce urmează să discutăm astăzi. Din păcate este o problemă foarte gravă pe care foarte mulți dintre noi nu o luăm în seamă, cum nu luăm în seamă multe altele, și atunci când vrem să scăpăm de ea, bineînțeles, este aproape prea târziu. Dar, nu degeaba bătrânii noștri au știut ei ce au știut atunci când au învățat, au inventat, nu știu, au dat mai departe leacurile lor străbune și străvechi, care, mulțumim lui Dumnezeu, sunt senzaționale uneori. În anumite cazuri bate medicina modernă fără doar și poate. Cu siguranță foarte mulți dintre dumneavoastră o să vă întrebați ce caut în acești mărăcini. Imediat o să vă explic și despre ce este vorba, pentru că vreau să intru foarte repede în detaliu, deoarece nu am foarte mult timp să stau, pentru că nu pot să stau. În spatele meu, în acești mărăcini, se află o plantă care face minuni. Deci, adevărate minuni. Pe scurt vă spun așa, am o problemă la coloană, ca fiecare dintre noi. Deci cred că 90% din populația globului suferă de această ernie de disc, să zicem. Așa este denumită, dar ea se poate face la diferite inele, vertebre, nu știu cum să le numesc exact. Adică în termenii științifici nu știu să vă explic, dar cu siguranță o să înțelegeți și o să vă dați seama despre ce este vorba. Durerea de mijloc, aici în zona de jos, zona lombară, cea mai frecventă durere întâlnită și una dintre cele mai grele dureri de suportat dintre durerile posibile ale organismului uman. Eu am căpătat această problemă cam de vreun an de zile, nu știu de ce, nu știu cum, pentru că nu aveam absolut nimic, eram sănătos tun, nu mă durea absolut nici, nu știu, un fir de păr să zic. Niciodată nu m-a durut nimic, niciodată nu am știut ce e durere de cap, durere de rinic sau și așa mai departe. De când am avut problema de inimă și de când mi s-a declanșat acea criză, am avut acea criză puternică de inimă și sunt pe tratament în continuu, pentru că nu pot să stau fără tratament, parcă toate s-au legat unele de celelalte. Când mă lasă capul, mă ia spatele, când mă lasă spatele, mă ia un picior și tot așa. Deci numai probleme peste probleme. Sau poate o fi o altă problemă de o altă natură și nu-mi dau eu seama pe moment. Cine știe, poate unul dintre dumneavoastră o să mă sfătui să mă duc și la un preot. Există și această posibilitate, de ce nu? Pentru că preoții numai din probleme în probleme. Acum că ați aflat problema, haideți să vă explic de ce sunt în spatele acestor mărăcini. Acum câteva luni de zile am avut o criză foarte urâtă de spate, de coloană, cu totul m-a luat din partea lombară și se lasă pe picior în jos, pe piciorul stâng, pe partea stângă la mine e problema. La unii am înțeles că se manifestă pe partea dreaptă sau chiar pe ambele părți. Problema se manifestă în tot felul de ipostaze, adică pe unii simt durere când stau în pat, alții simt durere când merg, unii simt durere când stau cum stau eu acum. La mine asta e singura poziție în care nu simt durerea atât de accentuat. În tot acest timp am tot încercat, și cu creme, și cu masaj, și cu exerciții, și ce n-am încercat, nu știu, tot ce a fost posibil. Singurul lucru pe care nu l-am încercat și încă nu am ajuns la un numitor comun cu doctorul meu este operația, pentru că momentan nu vreau să mă operez, deoarece am o vârstă destul de fragedă și vă dați seama, o operație de ernie de disc sau cine știe, poate să fie ceva mult mai grav decât ernia de disc sau se agravează în timp, nu știu ce să zic. Pentru mine și pentru activitatea de infirm ar fi fatal, adică practic ar însemna sfârșitul activității mele în ferm, la ceea ce fac eu. Ar trebui doar să vin, să stau și să mă uit, doar cu gura aș putea să ajut ferma. Așa că, din fericire, într-o zi, un vecin al meu, să-i dea Dumnezeu sănătate, m-a văzut că mă tăram ca râma prin curte și mi-a spus în felul următor: bă, nu-ți mai da cu absolut nimic, încetează cu tot felul de exerciții. Du-te, caută frunze de brusture, freacă-te bine seara cu spirit în zona în care te doare, pune frunzele de brusture și leagă-le cu o folie sau cu ceva, o cârpă, să stea foarte bine înăbușite acolo și dormi așa toată noaptea. Și urmează acest tratament timp de 3, 4, 5 zile, în funcție de cum crezi tu că te simți. Și după o să vezi rezultatele.
E bine, fraților, vă pot spune că face minune acest brusture. Imediat o să vă arăt și ce înseamnă brusture, că probabil foarte mulți nu știți ce înseamnă brusture. Sau nu știți cum arată un brusture. Bineînțeles, el acum în perioada aceasta este puțin schimbat față de atunci când începe el să iasă primăvara. Haideți să vă rup câteva frunze să vă arăt. Dar întâi să ne ridicăm precum moșii aceia de 150 de ani. Veniți din război. Aoleu, aoleu. El, din păcate, uitați, aceasta este planta de brusture. Toată aceasta mare, acum are, cum să zic, aici sunt semințele. Asta numai mărăcine, astea se vor agăța, se vor. Din păcate nu se vor mai găsi frunze foarte mari, dar luăm așa, din astea. Haideți că eu o să-mi culeg după. Vreau doar să vă arăt și dumneavoastră. Aoleu. Mama mea, mama mea. Uitați. Acesta este brusterele. Seamănă oarecum cu o frunză de nufăr, cred. Aduce puțin, nu? Ca să nu o mai lungim, să punem punct materialului, deoarece acest material sau gen de material nu este pe tema canalului meu, dar m-am gândit că o să vă fie de foarte mare ajutor unora dintre dumneavoastră și de ce să nu împărtășim anumite gânduri sau idei sau lucruri bune pe care le știm unii cu alții. Așadar, fermierilor, toți care munciți, toți care faceți efort fizic, șoferilor, pentru că și aici e o mare problemă. Șoferia, chiar dacă nu depui efort fizic, coloana, din cauza la șofat atâtea ore pe zi, ți-o distrugi. Toți care aveți probleme de acest gen, încercați ce vă spune fermierul Adrian și o să vedeți rezultatele, eu zic, nu în prima zi, dar după a doua zi deja o să vedeți o diferență foarte mare. Și după vă aștept în secțiunea de comentarii cu părerile dumneavoastră și o să-mi spuneți voi mie dacă am avut dreptate sau nu.